Deci, salut băieți! Am să oprim melodia, vreau și eu să fac așa ca nebunul. Chilifonic! Prește chilifonic. Bun, stai, mai aveam și alte melodii frumoase. Bine, auziți televizorul, e ok. Bun! Bună dimineața și bine m-am regăsit la un nou vlog. Eu sunt Alex, iar astăzi ne vom distra. Ok, astăzi am vorbit cu Vlăduț să vină pe la mine. Asta este primul vlog de când am început seria de daily vloguri, în care am să vă rog din tot sufletul, dacă vreți să mă susțineți și să mă ajutați și pe mine, să mă motivați și toate chestiile astea, să apăsați pe butonul de like, să strângem noi la acest vlog un număr inimaginabil de mare de like-uri. Chiar, adică pentru chestia asta e nevoie să apăsați fiecare dintre voi. Și chiar vreau să fiu și eu surprins plăcut când o să mă uit peste numărul de like-uri. Și m-am hotărât, o să postăm vlogurile la ora 1. Nu o să le postăm la ora 10. La ora 10 dimineața e prea devreme, după părerea mea. Nu știu, la ora 1 eu cred că e cel mai ok, pentru că e foarte cald, oricum nu prea iese nimeni afară. Și da, hai să o lăsăm pe ora 1, eu zic că e perfect. Deci la ora 1, după amiază, postăm videoclipurile zilnice. Ok, hai să mănânc și eu, că deja vorbesc prea. Ei, eu bine m-am regăsit la continuarea vlogului nostru de astăzi. Sunt aici alături de Plusică. Man. Mănânc acum. Bă, și am realizat că am băut o bere. Și cred că, fiindcă aveam pe stomacul gol, fiindcă sunt pe stomacul gol, bă, un pic amețeala, rău de tot, adică un pic amețeala. M-a luat un pic rău de tot amețeala. What the fuck, ce ciudat mă simt, adică niciodată nu m-am luat de la o singură bere vreodată în viața mea, nici de la 2, poate de la 3 max, de la 3 minim să mă ia amețeala. Max, ce? Se vede că sunt un pic amețeala. Tocmai acum am realizat că m-a luat, mi-a zis Plusică, îl vedeți aici de față. Acum am realizat că m-a luat, nu că eram pe stomacul gol, care 9% alcool și noi n-am citit chestia asta. Nu beți alcool, copii. Uitați-vă în imaginea aceasta. Vedeți vreun Vlad Plus pe undeva? Hai să cău. Stai mă că vreau să... Bagă-te înapoi unde erai. Stai, ia. Fiți atenți, deci vedeți vreun Vlad Plus pe undeva? Ok, facem așa. Uitați-vă Vladul Plus. Uitați-vă. Suferi cumva de autism? Ce au fost asta? Mie mă boi Vladi. Asta o pun. Bun, mie mă boi Vladi. O să jucăm niște FIFA. Vladi știe să joace și el FIFA. Să iei telecomanda, bă. Nu. Ba da. Iau. Vlad. Ia telecomanda. Ia telecomanda. Me and my boy Vlad are gonna take the telecomanda. We are gonna be playing FIFA. We have englez on the... Până la gură, aici mi-a rămas așa un pic. Ia-l mă gang. Era șmecher să filmezi așa cu băgam pe Uite am film. Să pui zoom pe față acum. Deci dacă vreodată, nu știți cum arată un om care are autism. Ia, uitați-vă, ia, fă-o de aia amuzantă. Nu mai gata, s-a închis. Nu vine așa. Știi cum zic bromenia și toți aia, că în fața camerei ei se deschid, că în rest nu sunt. Da, tu. De aici așa. No, retard modon. Eu sunt pregătit. Fiți atenți ce facem. Facem un challenge. Deci fiți atenți. Eu alături de un challenge. Eu alături de Vlad Plus, prietenul meu cel mai bun de pe Facebook. Mă rog. Super. Deci fiți atenți. Ce facem un pariu? Dacă el mă bate pe mine la FIFA, ce n-are cum niciodată. Dacă mă bate la FIFA, îi fac promovare specială, gen videoclip în care efectiv zic abonați-vă toată lumea la Vlad Plus e cel mai șmecher YouTuber, pe canalul ăla celălalt, care are 91.000 de abonați. Pe ăla îi fac. Pe canalul de gaming, îi fac promovare specială. Deci pariu-i pus, am zis asta în video. Hai să vedem dacă mă bate sau îl bat. Cum am fi? Și după aceea să te bagi și să minți că nu m-a bătut. Păi da, nu, deci eu sunt 100% corect, aveți cuvântul meu. Hai să vedem. Sper că nu se vede prea mult, ești gata? Hai. Un pic la mișto știi filmez, îmi place. Pentru ca să fie footage pentru vlog, cum ar veni. Apasă pe ăsta, apasă pe el, știi cum ar veni, ca să scoți chestia aia. RT? Ăsta. Nu! Dacă eu dădeam, era un chegolaso. Dacă eu dădeam, dar n-am apucat să-i bat. Nu mă dai mă tu mie. Hai Plusică, pune tricou pe tine. Nu cred, dacă îmi dădea gol, nici dacă îmi dădea gol muream. Era de la jumătate de teren. Era gol de la jecos. Nu, m-am crezut că e gol, ești nebun. Ce norocare, bă. Nu poți la plus. Nu poți la plusul să-i dai gol, firai tu plusul. Plusică, primul gol, hai să vedem. Hai că s-a și înțeles. Bă, e gol, 1-0.
2-0 pentru Alex Alvarez contra lui... Ăsta-i bobsedat. Zi tu că n-a fost frumos, asta a fost mișto. Da, doua muie. Ia uitați, uitați aici dacă se observă. L-am dat destul de bine, da, respect. Mamă, cât a golul, 3-0 plusică? Ia, stai, golul. Fii atent, stai. Stai să vă arăt golul. Fii atent gol ce a dat Rakitic. Che golazo, cum ar veni. Gata, oameni buni, l-am bătut cu 3-1. Nu, dar gen, cât ți-a dat, 3-1 sau 3-0? 3-0, da, 3-0, e ok. Barcelona i-a furat o promovare lui Bluzică. Mai jucăm, mai are șanse. Vlogging outside. Ei, facem vlogul afară. Alături de Vlad. Hai la piscină să arătăm așa. Să vedem cum se vede acum piscina alături de Bluzică. Uitați-l pe Bluzică. Alături de Vlad, să vedem cum arată piscina gen ziua. Că am deschis noi RGB-ul ăsta. Mi-a comentat cineva în comentarii că RGB, cum era? RGB egal RGB. Și a scris RGB. Păi da. Da, citește RGB sau Da, RGB. Sau RGB. E și meme-ul cu colo. Da? RGB, da. RGB, bine, GHB. RGB. RGB? Da. Ciudat, nu? RGB. Cum mai zici? RGB. Nu, cred că se citește RGB. Nu se citește RGB. Sau păi, RGB. RGB. Asta în engleză. Mamă, ce caldă e, what the fuck, mi se topește mâna. Da, ui, cald rău apa, deci e foarte cald. Dar e și mișto, zi tu. Hai că Caterin, că rău apa. Bă, e caldă rău de tot. Atunci știi cum, seara e cel mai mișto. Efectiv, seara când ești frig, când ești din apa asta. Pentru că e așa de caldă, o să vezi în seara asta. Bluzică, Vlăduț. Uite cum cade apa de pe făcut de la un salon aici. Salut, băieți! Te bag așa la început, știi exact? Gen, la început cum vine, cum începe vlogul. Face așa, salut băieți! De bucă. Salut, băieți! Vlad vorbește foarte urât. Cei care nu pot să audă cuvinte urâte, Coe, dar ce ai cu... Sunt și ele cuvinte. sunt cuvinte urâte. Sunt cuvinte. Auziți, adevărat, hai să vorbim despre un anumit subiect. De ce cuvântul este obscen și cuvântul penis nu este obscen? Oricum o să bipezi. Dar stai un pic, care e logica? De ce e obscen și penis nu? Sau vagin? Băi, el înseamnă același lucru, știi? Păi știu de ce nu e. Logica nu e. Păi logica nu e deloc, asta mă miră pe mine. Hai să-mi bag penisul în tine, Alex. Cum era asta? Nu sună deloc vulgar. Da, sau gay mai mult. Da. Dar oricum ideea este că e ciudat, da, ai dreptate. Că dacă stai să te gândești înseamnă același lucru. Da, dar nu știu, așa s-a obișnuit, mă, din popor e treaba asta, înțelegi? Ce te bagi tu cu poporul nostru? Te iei tu cu, da, logic. Te iei tu cu poporul nostru român? Asta e efectul. Plusică! Nu știu, pe drum sau ceva. Ciocolată fără zahăr. Bă, e bună. Chiar dacă n-are zahăr. E cacao. Nu mai am multe. Eu sunt aici pe treaba mea. El a făcut piscina. Omul care face piscina el. Care ne pare. Ce? Nu știu, n-mi place. E de aia de omor muște. Păi tocmai. Ok. Hai să-i dăm drumul. Vlăduț, ia și filmează-mă. Bun, deci l-avem pe Vlăduț cameraman. Prinde-mă cu totul, da? Prinde-mă cu totul. Deci, am văzut un challenge foarte... Nu, deci să mă prindeți cu totul. Am văzut un challenge foarte interesant pe internet pe care eu alături de prietenul meu, Vlad Plus, aveți canalul lui în descriere. Yay! Yay, fac și eu abonați, că la meciul de FIFA am mai jucat unul după am dat 7-0. 5. Am închis meciul că mai dădeam. Da. Am văzut un challenge cum că poți să bei o sticlă de apă întreagă într-o secundă. Da, autism. O să facem pe rând. În această sticlă de apă este palincă. A fost palincă. A fost, am turnat-o în chiuvetă. Vlade, e stomacel palinca aia, de ce minți? Practic ce trebuie să fac este, eu nu știu, eu n-am încercat asta, nu știu dacă o să-mi iasă, eu sper să-mi iasă. Nu o să-ți iasă. Bun. Sunteți pregătiți? Dați un like la clipul ăsta pentru că e foarte important. Ce mai prost cameraman, nu cred că nu te-aș angaja, nici dacă m-ai plătit tu. Ok. Dar nu știu cum, am văzut că aia făceau așa și o îndesau pe gât. Păi trebuie să, gen, dacă ai luat multe puli pe gât la viața ta, știi, așa merge bine. Da, ok, hai. O secundă în 5. Băi, ești prost, am putut. Wow! Cui? Da, n-ai făcut un... Stai că mă dau asta.
Am putut să fac asta, ești nebun? Dar n-ai făcut într-o secundă, ai făcut în vreo 4-5. 4, dar bă, serios, hai că acum urmează în tot. Îți curge slobby pe la gură. Ce curge? Slobby. Curge slobby. Iau și îndreaptă și după aia, stai așa că logic ar fi să fie așa ca să se vadă mai bine. Îndreaptă și după aia urmează rândul tot, să încerci și tu. Mamă, m-a luat stomacul. Încearcă, suflă în ea, că știi cum se face? Ia uite, ai văzut bossul? Bun. Hai să vedem, bă, hai că am fost un pic ocalar cum am zis-o pe asta cu bossul. Astea sunt glumele noastre între noi, sper să ne înțelegeți. Când suntem împreună suntem mai retardați ca de obicei. Sper să ne înțelegeți, adică noi suntem retardați de dragul de a fi retardați. Nu, pur și simplu suntem retardați. Haide, Vlad. Stai mă, cum mă grăbești și ne. Nu, Vlad, doar că oamenii te așteaptă. Datoria te așteaptă, oamenii. Bun. Hai că deja m-am mutat doar din chiuvetă. Hai să te văd, hai, mergem afară. Hai afară. Bun, sunteți pregătiți să vedeți partea a doua? Numărul lui Vlad Plus. Pentru că și Vlad Plus are. Bă, eu cred că mai bine editez videoclipul și după intrăm în scenă. Vreau să știu că l-am editat, știi? Bun. Hai să vedem. Plusică. Stai că de beam vreo 5 kg de apă. Tu știi mă dorești stomacul și pe mine? Pardon. Respect pentru băieții Vlad Plus și Alex Alvarez. De beam vreo 5 kg de apă. Eu cred că vomit după. Brigada de păcrângași. Hai. Hai, Stai, să te prinde aproape, ea. Bun, hai. Hai, că la tine a durat cam ca la mine. Da, n-ai băut totul, mai ai. Păi și tu mai aveai. Da, nu așa mult. Bă, du-te de la. Da, dar bine, tu ai băut mai mult înaintea mea oricum. Beam 10 cani. Pe schemă. Suntem animale. Animalele alea, știi? Da. După ce bem 7 litri de apă. Da, după apă. Și eu am băut azi o bere din aia cu 9% și m-am îmbățat. M-am udat și ce amețeală mă luase. Bun, și o să mai facem și o baie din aia frumoasă în piscină. Ziceți-mi cum arată acum. Arată chiar bine piscina. Bă, dar ce ar schimba de pe fade? Mă mutăm noi înapoi. Ia stai că ești că am dat pe mine slobby. Te-ai dat. Bun, vă mulțumesc mult de tot pe atenția acordată. Sper să vă fi plăcut acest videoclip. Eu am fost Alex, alături de Vlad astăzi. Bună băieți! Postăm. Bună băieți! No homo. Cum îi zice? Postăm videoclipuri aproape, adică chiar zilnic în ultimul timp. Deci nu uitați să vă abonați pentru chestia asta și să lăsați un like la acest clip. Să ne vedem data viitoare. Pa, pa!